Bună ziua! Bună, dragilor! Astăzi suntem aventurieri și vom face ceva altfel, în sensul în care vom face Cami de Ronda. Cami de Ronda este un traseu spectaculos care se întinde pe toată Coasta Brava și are undeva la 200 de kilometri. Evident, nu-l vom face pe toți astăzi și am ales unul dintre cele mai frumoase trasee de pe Cami de Ronda. Acum, spre exemplu, ne aflăm la Playa de Aro. Are un nisip foarte, foarte fin și e destul de mare. Aici găsiți și niște restaurante foarte bune, toate cu note mari pe Google, peste 4. Am mâncat și noi puțin, n-am apucat să filmăm, dar a fost foarte, foarte bun. Și haideți să descoperim împreună priveliștile. Baby, won't you take a ride with me? Acest traseu nu este doar o plimbare pe faleză. O să găsim golfuri ascunse, stânci mai periculoase, dar și scări care or să ne pună la treabă. Baby, won't you take a ride with me? Pare că de pe acest traseu ne bucurăm și de niște aceste peșteri, ca să zic, foarte interesante. Vedeți? Stâncile astea parcă au fost construite de cineva. Foarte tare. Acesta a fost construit inițial pentru poliție și contrabandiști. Normal patrulau coasta ca să prindă pirații sau să supravegheze traficul de mărfuri. Acum se plimbă doar turiștii și vloggerii cu GoPro ca noi. Deci cumva nu prea îi mai interesează în contrabandiștii, îi lasă să-și fac treaba liniștit. Da, probabil că acum folosesc tehnologii mai noi ca să-i urmărească și nu se mai plimbă de nebuni pe aici. Dar sunt alți nebuni care se plimbă. Uite ce golf frumos! Și uite ce hotel frumos aici. Ah, da, da. Uite acolo și această priveliște. Zic că e genial. Și plajele astea așa micuțe se par geniale. E foarte frumos traseul. Da, chiar Hai. neașteptat. Îl facem pe tot cât ne ia. 10-12 zile. Depinde ce vrei să vezi. Este traseul ăsta și mai este unul mai light, un pic mai instagramabil, spre Sagaro încolo. Va trebui să străbatem acest traseu până pe plaja San Antonio. Cu ochii închiși. Nu poți chiar cu ochii închiși, că sunt unele zone chiar destul de abrupte. Uite, de exemplu, aici e securizat, e ok. Mai sunt zone în care nu ai acest gard de protecție și trebuie să ai grijă. Ideea că traseul ar fi undeva la o oră jumate. Na, că dacă te oprești să faci și poze, să zicem undeva la 2 ore. Acesta este traseul pe care l-am ales. E foarte fain, cred că e mai indicat să-l faceți dimineața, pentru că e mai frumos.
Și suntem mai energici dimineața de obicei. Important e să-l faci. Baby, won't you take a ride with me? Ne apropiem oricum de jumătatea traseului. Nu e foarte dificil pentru că îl facem așa lejer. Am văzut că ne spune că o să avem și niște trepte mai abrupte, da? Când ajungem la ele. Uite, Dar aici. momentan a fost lejer. Aici prezintă alunecări de... Aici ne avertizează să avem grijă. Da. Oricum, foarte fain. Foarte, foarte fain. Ei, știam de Cami de Ronda. Dacă eram un pic mai organizați, poate făceam mai multe trasee. Dar, cum am zis, trebuie să și muncim. Și Uite ce oricum, frumos! l-am ales pe cel mai frumos. Putem Sperăm să noi. notăm până acolo, să ne urcăm pe stâncă. Te Dar bagi? nu cred că trebuie să noți, pare că nu e așa adânc. Ce fain! Ce pare că a fost o fortăreață ceva mai mult. Ceva, sau poate de aici stăteau acolo, erau birourile, cum ar veni, supravegheau. You. Deci eu m-am pus pe o stâncă care era plină de furnici. Acum simt că mă mănânc toată pielea. Am chestia asta, când văd insecte sau așa începe să mă mănânce pielea. Și acum am impresia că am furnici peste tot. Oh, ce sensibil! Serios, sensibil la cap mai mult. Ah, sau poate chiar am. Hop. Acolo avem o cazare foarte interesantă. Ai o pensiune sau, mă rog, o casă făcută direct în stâncă și cu această priveliște. Chiar o să vrem. Acum vedeți corpul meu bine lucrat. Wow. Wow. Dar m-am De la încălzit traseu. foarte tare, da. Am dat furnicile jos. Baby, won't you take a ride with me? Opa, am găsit un bar, este jos. Dăm o pauză de o suc. Uite ce frumos se vede stânca aia. Da, foarte fain. Și am luat o mică pauză. Noi cred că o să-l facem în vreo 4 ore traseu, pentru că ne oprim la fiecare plajă să facem poze. Dar chiar se merită. Adică dacă ajungi pe Coasta Brava, se merită să-ți alegi un traseu, 2, cât ai timp. Tot cu pauze, adică să vii să stai la plajă. Da, se pare că am ajuns și la treptele cele puțin mai abrupte. Acolo o să avem puțin de urcat. Uite, mai sunt și în dreapta. Cred că au fost folosite cândva. Facem cei 10.000 de pași care sunt recomandați zilnic. Eu zic că aici să considerăm un pas, 2 pași. Un pas, 2 pași, da, așa facem. Am ajuns la o plajă mai mare aici.
Dacă nu fi chiar și plaja la care trebuia să ajungem. Și ne uităm pe hartă că ne-a luat valul și noi tot ne-am plimbat. Dar să știți că din punct de vedere al dificultății, traseul este acceptabil. Adică nu trebuie să ai vreun echipament special sau ceva. Eu sunt cu sandale. Carina, din fericire, astăzi și-a luat Adidas și cei buni pentru hiking, sau cum se cheamă asta, nu? Ceva de genul. Așa că puteți merge oricum vreți echipați. Nu șlap, că na. Ne-am băgat și noi un pic în apă, dar nu știm dacă aici sau să alegem o plajă de aia sălbatică, ca să ne mânjim de albastrul apei cristaline. Se pare că mai avem peșteri de explorat. Asta cred că e cea mai mare până acum. Doamne, vai, dar nu e că m-am încălzit, dar ce fain e nisipul. Vai, ce fain e, super. E o apă superbă. Ne-am ales și plaja. Asta e cea mai frumoasă, mă rog, plajă, un golfuleț așa. Cel mai drăguț. Oficial m-am îndrăgostit. Se numește imediat Cala des Escules. E frumoasă, care și verde, dar nisipul este super, nu e nici foarte fin și nu te deranjează atât de tare, iar apa este genială, turcoaz, frumoasă. M-am îndrăgostit efectiv. Mult verde. Da. Hai că noi nu mai vedem capul acestui traseu. În ritmul ăsta clar nu, pentru că te oprești să admiri peisajele care sunt spectaculoase. Și traseul este destul de provocator.
În sensul în care nu merge așa drept pe o faleză. Mai urci, mai cobori. La partea asta, cea mai... Wow! Stai că am mai găsit una. Deci... Nu putem da verdictul până la final. Da, clar. Uite ce frumoasă e. Pare că și traseul pe final devine mai spectaculos. Uite, curvă cu urmă. Cobor în continuu. Deci chiar vă recomandăm să faceți acest traseu, că este superb, superb. Zici că este Laguna Albastră. Și aici este Cala del Palier. Și aici avem o mică legendă cu Cami de Ronda, tot cred că o mică parte, de la Cala de Belanda până la Playa de Monestri. Da, noi o să ne oprim aici la Playa de San Antoni, dar continuăm! Ajuns la altfel de stânci. Deci atâtea locuri inedite aici, la fiecare colț găsești un altfel de peisaj, altfel de stânci. Deci e genial. Superb, e chiar superb. E, aici dacă vii, cred că de dimineață până seară nu te plictisești să te plimbi și să faci poze. Uite, acolo trebuie să ajungem noi. Acolo e plaja la care trebuie să ajungem. O simt așa că e oraș. Dar aici tu îți dai seama ce a pus. Da. Prinzi? Păi că la 8:30 e. Oricum o să-l prindem. Da? A, nu prea, că e snori. Da, superb. Perfect. Avem aici un drum construit chiar în piatră. Foarte tare. Ține abrupt aici. Dar treptele alea sunt făcute direct în piatră. Aici. Ca stânci. Deci că a venit cineva și l-a așezat așa aici, știi? Eu mi și imaginez pe polițai cum fac numai uite piratul. Da. Și venea Jack Sparrow. Uite aici, pac. Și ăsta cineva și-a sculptat. Wow! Wow! Deci aici merge exact pe stâncă, dar cred că ceva nu-i bine. Adică chiar trebuie să mergem pe aici? Cred că tu nu vezi pe unde trebuie să mergem. Și să noți? Hai să vedem! Un traseu un pic mai dificil. Sperăm doar să nu fi luat mai aiurea. Chiar ăsta e traseul. Dar e ciudat. Stai să... Acolo s-ar putea să te uiți. Da, se pare că am subestimat puțin traseul. Și partea de final e un pic mai palpitantă, să zicem așa. Avem mai multe trepte urcat, coborât. Iar acea zonă a fost un pic dificilă. Și cam asta e traseul care l-am urmat. Nu știu dacă e care trebuie, Cu siguranță, nu? dar a fost interesant. Acum avem de urcat aceste trepte să ajungem acolo sus. Hai! Curaj, câinele cel fricos. Da. Proibida al paso. Ha?
Ce înseamnă ăla? E interzis să mergi. Aoleu. Da, scrie traseu privat. O se pare că am greșit. Va trebui să ne întoarcem, să o luăm pe acele trepte. Recalculare traseu. Am crezut că mai scurtăm traseul, dar nu e așa. Doar că o să închid camera pentru că nu pot să și filmez în același timp. Scaladează Carina. Pam, pam, pam. Și să mergem pe acest minunat traseu. Da. Puțin încurcat pe aici. Sincer. Cred că noi ne-am abătut un pic de la traseu. Pentru că lumea merge pe acolo. Da, hai. Am revenit pe traseu normal. Doi turiști s-au rătăcit în Cami de Ronda. No, probabil că am intrat noi greșit. Nu era intrarea aia, trebuia să mai mergem puțin. Dar nu regretăm pentru că am făcut un pic de un pic de, cum se cheamă, la escaladare. escaladare, da. De stânci. Practic noi am fost printre stâncile astea de Pe aici. acolo, pe jos. Ne-am gândit noi că așa au făcut ei traseul. Ceea ce prea era acum. L-am mai animat un pic. Deci urmați traseul Carinei și al lui Andrei, pentru că l-au făcut mai palpitant. Uitați la mine cât de transpirat sunt. Adică nu m-am băgat cu tricoul ăsta în apă, doar am transpirat. Uite, eu zic să testăm și acele scări. Par interesante, te bagi? Da, hai. Direct în apă sărim. Da. La cum am transpirat. Cum grăbim puțin pasul, pentru că chiar vrem să ajungem. Ideea este că traseul e doar într-un singur sens, iar noi, mașina, avem de unde am plecat. Daro. La Playa de Aro. Playa de Aro, exact. Așa că deci mai avem niște indicatoare. Sant Antonio de Sant Antonio, mai avem doar 8 minute. Am scăpat. Uite, Playa de Aro. Totuși, la Playa de Aro, tu vezi că ne arată doar 46 de minute și noi am făcut 2 ore. Da, pentru că noi ne-am oprit și ne-am mai bucurat de traseu. N-a fost un traseu doar mers. Da, uite-le copacul ăsta, cum s-a format. Efectiv, e făcut o arcadă cu mai o intrare și jos să trepte. Foarte tare. Așa, revenind, că tot ne fără peisajele. Și de acolo trebuie să ne întoarcem cu autobuzul ca să putem să luăm mașina. Inițial am zis că facem traseul dus întors pe jos, dar zic că hai că alternativa cu autobuzul cred că e mai bună. Că, da, Acum că s-a făcut târziu, e și târziu de acum, da. Oricum. Și aici un perete de vegetație. E foarte interesant. Foarte fain. Foarte tare. Da. Chiar spectaculos. surprize la fiecare colț. Deci ziceam că acest traseu, cât e el de mare, 200 de kilometri, cred că îți trebuie undeva la 10-12 zile să-l parcurgi. A, tu zici tot Cami de Ronda. Da, da, tot Cami de Ronda. Păi, dar hotelul ăsta, truleacă, este imens. A, ba nu, ăla e altul. Trebuie să faci parte din același. Nu. Dar aici, hotelul ăsta este de cireașa de pe tort. Are și o piscină jos. Mai vine aici, pescuiește, se relaxează. Da. Ce spuneți, Carina? Cum v-a plăcut traseul care l-am cercetat și l-am analizat și am confirmat că este cel mai frumos? Este superb. Și ăsta este final de traseu. Și la final ajungi pe o faleză minunată și în partea stângă ai un restaurant care te lovește cu un miros de fructe de mare. Deci dacă ai fi fost flământ, sigur ne-aș fi oprit aici.
Este un pic foame, dar nu atât de flământ, pentru că am mâncat înainte să facem traseu. Am fost puțin inspirați de data asta. N-am mai stat flămânzi până seara. Vai, tu îți dai seama dacă am făcut acest traseu nemâncați, cred că eram aici, cred că săream pe mesele astea. Da, nu știu dacă reușea să-l parcurgem pe tot. Așa s-au dus și caloriile mâncate. La plaja asta arată genial. Și pare că are nisipul super fin. Da, vezi, Zicem, nici măcar parcă ne frică să mergem să-l atingem. E diferit față de cel pe care l-am văzut la... Da. Nu-mi place asta, să știi, îmi place mai mult celălalt. Da. Zici că suntem în Galați. Urmesc. Concluzia care e că am ajuns în Galați. Am ajuns în Galați. Muntele și am trecut, am ajuns în Galați. Ar vrea Galațul să aibă așa traseu. Acum nu știu ce să facem. Ar trebui să găsim o stație de autobuz să ne întoarcem. Nu știu, stăm aici să bem ceva sau... Nu, cred că ne vom întoarce. Plaja este superbă aici, doar Da, că acum ce este târziu și nu mai putem să facem plajă. În schimb, orașul Daro, cred că așa se numește, este mult mai iluminat, cu terase, cu chestii, adică vreau să mă întorc acolo să simt un pic vibe-ul. Da, o să străbatem faleza asta, că văd că nu e așa lungă. Mă rog, jumate din ea. Și după aia o să găsim un autobuz. Oricum, eu mă uitasem și am văzut că era autobuzul 1, 59, pe acolo erau. Dar îmi place că, adică faleza e foarte faină. Și clădirile sunt super îngrijite. Adică, nu știu, mi se pare foarte tare. Treaba asta cu aici verde și acolo nisip e superb. Și Wi-Fi gratuit. Am ajuns înapoi în Daro. M-a așteptat ceva autobuzul, cred că vreo jumătate de oră. Dar din păcate nu a mai venit. Și acum a vorbit Carina în spaniola ei perfectă cu niște Spaniolă de telenovele. Da. Și i-au zis că mai bine iau un taxi, că durează până vine. Și nu mai bine, în 2 minute a trecut un taxi pe stradă și l-am luat. Doar că biletul de autobuz ne costa undeva la 5 euro, taxiul ne-a costat undeva la vreo 20. Și mergând cu taxiul și bineînțeles acum și pe jos, am observat că acest orășel este foarte, foarte animat. Foarte multe magazine, foarte multe restaurante. Deci, Foarte luminat. foarte luminat, da. A fost și la cumpărături și a luat Carina ghetele ei mult dorite. De cowboy. De cowboy. Și eu mi-am luat un tricou pentru că celălalt era cam transpirat și deja mă luase frigul. Dacă vrei ceva animat, alegi Daro. Daro. Dacă vrei ceva mai liniștit, San Antonio. Cam asta e. Bine, asta părerea noastră din ce am văzut plimbându-ne pe faleză, din ce adică am văzut nu așa, am da. străbătut tot orașul. N-am străbătut, Vedem. într-adevăr. În concluzie, astăzi v-am luat cu noi pe Cami de Ronda, cel puțin o mică parte din Cami de Ronda. A fost minunat, sperăm că ceea ce am simțit noi să reflecte și în ce am filmat, pentru că chiar au fost priveliști spectaculoase. Și am descoperit locuri frumoase. Da, e un traseu de făcut și aceste plaje sunt de vizitat. Dacă vrei să faci traseu, poți să te cazezi ca noi, sau dacă ești în Barcelona, poți să vii să faci traseu, dar dacă vrei să vii să stai aici, e ideal și cred că ai putea să explorezi mai mult Coasta Brava. Pe noi, oricum, ne-a lăsat surprinși și chiar ne-a plăcut foarte mult. Deci vă recomandăm. Și celălalt traseu care mergea spre Dagaro ar fi fost drăguț, însă nu ar fi fost atât de spectaculos în ceea ce privește acțiunea, pentru că peisaje am înțeles care ne vrea să spună că era un pic mai ușor pentru noi și l-am ales pe ăla mai dificil și se pune un pic în dificultate. Da. Din câte am înțeles, era un pic mai instagramabil. Nu v-am zis, dar noi înainte să venim am mâncat. De fapt, cred că v-am zis. Și acum
eram puțin cam flămânzi și nu prea am stat să ne mai decidem, ne-am întors în aceeași locație. Pentru că ne-a plăcut și ne-a pentru că a plăcut, fost da. acceptabil ca și Cartofii preț. Cartofii ăștia sunt geniali. Și aceasta este locația, așa, Cunin. Au meniu destul de diversificat, dar bineînțeles că noi suntem fixați pe tapas. Am luat o bere, fără alcool, dar aveam poftă de bere. Carina ar fi vrut sangria, doar că nu dădea decât la litru și că eu nu beau. Să ajungem și acasă. Da. Așa că mâncăm, o să vă arătăm ce mâncăm. Dar părerea deja v-am zis-o. Veniți, bucurați-vă de peisaje, alocați-vă mai mult timp pentru că plajele sunt minunate. Și da, cam asta a fost ziua noastră în Costa Brava. Mi-am luat un hamburger cu ou. Sperăm că va fi bun. Tu ce ți-ai luat? Patatas. Și mâncarea mea preferată, cartofi cu ou și bacon. Și desert, mi-am luat acești crembuști, de fapt cârnați din München. Așa ziceau acolo. Spuneți-ne în comentarii dacă voi ați fost în Costa Brava și ce traseu din Cami de Ronda ați făcut. Chiar suntem curioși și dacă aveți poze ar fi ideal. Și dacă v-a plăcut și acest traseu, dacă nu l-ați mai văzut până acum. Da. Și bineînțeles nu uitați like, share and Subscribe! bye! Bye.